Dragii mei, bine v-am regăsit la o nouă zi de gratitudine împreună și vă mulțumesc că sunteți alături de mine. Văzând că lucrăm de 2 săptămâni cu gratitudinea și acum am devenit experți, astăzi vreau să vă provoc și anume, vă provoc să fim recunoscători pentru facturi. V-ați gândit vreodată să fiți recunoscători pentru facturi? Sau de fiecare dată când le primim începem să ne plângem cât de mult avem de plătit? Și iarăși facturile astea care vin în fiecare lună sau la 2 luni. Dar v-ați gândit vreodată la toate serviciile care se află în spatele acestor facturi? Într-adevăr, când ne vin facturile, ne vine destul de dificil să fim recunoscători. În principiu ne vine panica sau teama și să deschidem plicurile, să vedem cât mai avem de plătit. Dar haideți să ne gândim ce este de fapt în spatele acestor facturi. Spre exemplu, factura de gaz sau de electricitate. Plătim ceea ce am folosit pentru a ne bucura și pentru a beneficia de toate electrocasnicile noastre sau de dușurile calde pe care le facem sau de faptul că am putut să ne gătim hrana mulțumită gazului pe care l-am folosit sau încălzirea sau aerul condiționat pe care l-am folosit. Acum cred că folosim mai mult aerul condiționat decât încălzirea. Factura la internet. De câte ori am putut să ne bucurăm de telefoane, de laptopuri, am reușit să vorbim cu persoanele, cu familia, cu prietenii, mulțumită facturii de la internet. Un alt exemplu este rata de la casă sau de la mașină sau chiria de la casă. Gândiți-vă că băncile ne-au anticipat acei bani și noi putem să beneficiem de mașină sau de casă mulțumită împrumutului pe care ei ni l-au făcut. Dacă ar fi trebuit să strângem bani pentru a ne cumpăra casa sau mașina, cred că ar fi trecut mult și bine înainte să ne fi permis să achiziționăm aceste lucruri. Pe de altă parte, dacă ne gândim la facturile de la gaz, apă, curent sau internet, e nevoie să fim recunoscători, mai ales pentru faptul că toate aceste servicii ne-au fost oferite înainte să plătim orice. Deci noi întâi ne folosim de ele, ne sunt oferite pe încredere, pentru că nu ni se cere nimic înainte, iar după ce am beneficiat de aceste servicii, plătim pentru ele. Deci da, aceste firme care ni le oferă, au încredere, ne oferă serviciile, iar noi le plătim cu recunoștință. Și am găsit un exercițiu interesant, tot în cartea aceasta, The Magic, a lui Rhonda Byrne. Ea spune că de fiecare dată când primește o factură, după ce o plătește, scrie deasupra mulțumesc, plătit și iarăși mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc. Iar au fost perioade, povestește ea, în care nu și-a permis să plătească facturile și atunci scria pe factură mulțumesc pentru bani în așteptarea ca factura să fie plătită, dar tot cu recunoștință și cu încredere că într-un fel sau altul banii vor veni pentru a plăti factura. Așa că, dragilor, vă invit și vă provoc să fiți și să fim recunoscători pentru facturi, pentru că, datorită acestora, noi beneficiem de foarte multe servicii care ne sunt oferite anticipat, fără să ni se ceară nimic în avans. Iar dacă vreți să aflați mai multe despre prosperitate și abundență, vă invit în această seară la live-ul de pe Arta Vindecării împreună cu colegul meu Adrian Huniade și mentorul Otilia Deac. Vor vorbi despre prosperitate și abundență. Deci vă invit cu mare drag astăzi la ora 20 pe canalul Arta Vindecării Otilia Deac. Și aș vrea să închei sesiunea de astăzi cu afirmația zilei, care este: sunt recunoscătoare pentru toate facturile, pentru că datorită acestora beneficiez de foarte multe servicii fără să mi se ceară niciun avans. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc! Iar până mâine vă salut și vă îmbrățișez cu iubire și gratitudine!